Acum sunt live. Dragi oameni din Germania, veniți aici la Șaban, care borșul bun. Ciorba, în Ardeal la tine cum se spune Șaban? La ciorbă. Ciorbă. Ciorbă? La se spune borș. Veniți care borș bun. Altceva, ce să vă mai zic? Au venit, au zis că mă cinstești. Așa. Cât de curând, Ne-au unde pus vei la fi? masă. Ne-au pus la masă. Hai, când intrați în curtea mea, domnule, trebuie să mâncați, că altfel nu vă primesc să vorbesc cu voi. Doar pe mine m-au luat, m-au băgat în ședință. Dar, da. În curând voi fi prezent aici, la el la restaurant. Facem o distracție nebună. Să ne distrăm, toată lumea frumoasă și care vrea să se distreze trebuie să vină aici, la Șaban. Ce-s eu Da, pentru tine, Jador? Tăticul meu Șaban, ca să ne înțelegem, omul ăsta îl și iubesc. Vezi că am băgat cămașa pe care mi-ai dat-o tu în videoclip. Am văzut. Ai văzut? Am băgat-o în videoclip. Înseamnă că mă iubești. Da, mă, cine ăsta e prietenul tău, e cel mai prost. Dacă e prietenul tău, e prost. Vezi? Chiar să-i spunem pe live. Da. Și cu ocazia asta vă prezint și cea mai tare formație la ora actuală din România și din Europa. Ca să știți cum stați. Da, Cu Și formația nu asta numai, de bună. și nu numai. cel mai tare. La Constanț. Te ducem la. A venit și Decebal că Traian a plecat. Băi, dar tu știi că eu am aflat că ăsta are 50 de ani? Mamă, așa direct pe live mai din Băi, are 50 de ani și uite, știu cum arată la 50 de ani, mă, că vă... Stai, mă, mâncați că ai niște glume de alea, se vede că ești de la mine, de acolo, de vasul lui. Auzi ce glumă face, mă, Cătălin. Deci îi Ia de pupăm, ce se strânge de mâini. îi pupăm și să te aștepte, Vă da? pup și așteptați-mă că vin aici la Șaban să facem o petrecere de aia nebună.